Incidentul a avut loc pe drumul național 2B în apropierea localității brăilene Căldărușa. Un șofer în vârstă de 65 de ani din Galați, care mergea spre Buzău, a vrut să depășească un autobuz. A izbit însă frontal un camion care venea din sens opus. Echipajele de salvare au intervenit de urgență la fața locului. Șoferul mașinii care a provocat accidentul, dar și un pasager din autobuz, un tânăr de 23 de ani, au murit pe loc. Șoferul autobuzului și un alt pasager au fost transportați la spital. În ce stadiu? Cele două victime sunt stabile, hemodinamic și respirator. Inspectorul pentru stare de urgență, domnul județului Brăila, a intervenit cu autospecial de stingere cu apă și spumă, două ambulanțe SMURD și o autospecială de descarcerare. Autoritățile au deschis acum o anchetă pentru a stabili circumstanțele care au dus la producerea accidentului. O altă tragedie a avut loc și în Bistrița. Un bărbat de 32 de ani aflat la volan nu s-a asigurat la trecerea peste o cale ferată. Mașina sa a fost spulberată de tren. Alături de el, în autoturism, se găseau și cele două oficiale sale, în vârstă de 5 și respectiv 6 ani. În mașină era un tată cu doi copii. În urma impactului, mașina a fost târâtă pe șine pe o distanță de 250 de metri. Tatăl a murit pe loc, iar cei doi copii au fost transportați în stare gravă la spital. Polițiștii au început o anchetă pentru a stabili cum s-a produs accidentul.